Te-ai săturat de durerile reumatice care îți afectează viața de zi cu zi? Descoperă cum plantele pot fi aliații tăi în lupta împotriva reumatismului. Bolile reumatismale sunt mai frecvente decât crezi, afectând articulațiile, tendoanele și mușchii, dar există soluții naturale care pot aduce alinare. Salcia, cunoscută din antichitate pentru proprietățile sale terapeutice, este una dintre cele mai eficiente plante în tratarea durerilor reumatice. Studiile moderne confirmă, scoarța de salcie are efecte antiinflamatoare și calmante, fiind un remediu natural puternic împotriva durerilor. Îți prezentăm o rețetă simplă de ceai antireumatic. Fierbe 2 linguri de coajă de salcie în 250 ml de apă timp de 5 minute. Consumă-l în doze mici, câte 4-5 linguri pe zi. Pentru un efect mai puternic, poți încerca un amestec de plante: coajă de salcie, rădăcină de pir, rădăcină de brusture și fructe de ienupăr. Fierbele și bucură-te de beneficiile lor. Dacă durerile devin insuportabile, un ceai din coajă de salcie, frunze de mesteacăn, flori de gălbenele și frunze de frasin poate fi soluția. Consumă 2 ceaiuri pe zi. Nu doar ceaiurile sunt eficiente. Băile cu coajă de salcie și sare grunjoasă pot aduce alinare rapidă. Fierbe coaja de salcie, adaugă sarea și relaxează-te în apa fierbinte. Pentru o baie antireumatică alternativă, fierbe muguri de pin și cimbru în 2 litri de apă. Toarnă ceaiul în cadă și bucură-te de efectele sale benefice. Nu lăsa reumatismul să-ți controleze viața. Folosește puterea plantelor și redescoperă bucuria mișcării. Rămâi sănătos, rămâi activ